Salutare tuturor, eu sunt Laur. Deci astăzi intrăm în fermă. În fermă. Totuși, auzim niște țipete înainte în fermă și am zis, hai mă să intru, că nu sunt fricos. Sunt niște oameni acolo și nu vreau să mă prindă. Bine. Să așa. Intrăm în fermă. Ciobu. Totuși, hai să intrăm cumva. Hai mă. Chiar e multă mizerie. Mamă, câte multe lucruri. Hai să intrăm. Uite acolo. Trebuie să pun pauză ca să iau. Am intrat. Bine, mai întâi, hai aici. Este mult. Uite, aici era mai o mortară înainte. Bine. Hai să intrăm și în camera asta. Bă, dar ce murdare pe aici. Aici cred că, bă, dorme cineva aici. Ce chestia asta? E prea rău. Bă, ești nebun. Stai, bă, să se focalizeze. Bă, nu știu ce chestia. Bine, se aude țipete și mai... Cred că auzi... se focalizează telefonul. Câini! Fuge! Câine! M-am trepat! Da! Pentru porcă! Ce porcărie asta aici? Ce porcărie e acolo? M-am sacrificat! Hai! O să pun pauză. Bine, stai să mă descăs, să arunc și ghimpii ăștia. Colții babii. Bine, totuși, nu știu ce e chestia asta aici, ce are în ea. Am găsit acolo. Băi, mi-e și frică să deschid, nu știu ce e. Am zis, bă, hai să fac un videoclip cu ferma. Și am găsit cred că e o boxă. Hai să pun aici să văd, să deschid. Bine, vedem pe butică. Cățel meu. Deci, cred că mă vedeți. Hai mai întâi. Intră și aici. Nu a intrat. Deci, hai să vedem aici ce se află. Mixter box-ul ăsta. Bine, acum nu cred că văd. Este o cameră. Ce chestiile astea? O hartă. Asta e o hartă, nu știu din ce. Astea sunt cuburi de copii. Trebuia să pun mânuși. Să nu aibă... Ce? S-a mișcat. Bă! Dar nu văd niciun vânt. Deloc. Bă, o cameră de... Bă, ce... Asta e bună. Cred că aruncă un ceas, dar e stricat. E stricat ceasul. Jucării. Cred că aici... Nu cred. Cred că... Nu înțeleg nimica. Și... Nu înțeleg. Asta nu știu. Nu cred așa ceva. Nu înțeleg. Cred că de-aia se auzea și plânsete sau urlete. Cred că au fost... Mamă, ia uite. E bă de aici. Ce camera asta?
Oare are ceva stick în el? Oare are ceva? Ma, cum se vede? Ma, cum se vede astea? Ba da, cred că are ceva în ăsta. Nu am laptop. Se vede aici acum. Bine. Aici mi se pare ciudat că se mișcă ăsta și nu bate deloc vântul. Serios, boss. Mi se pare destul de... Bă, eu nu înțeleg așa ce... Bă, nu pot. Și vreau că mă mut dacă e ceva. Bă, jucării de copii, băi. Bine. Nu înțeleg și nu vreau să înțeleg. Bine. Deci, da. A fost la urmă, prezentatoare, bye bye. Și cine știe, poate mi iau un laptop să